Am terminat emisiunea de astăzi la Prima TV, la Exclusiv VIP și țin să vă spun că am venit direct de la Ardes, ceea ce m-a făcut să merg sus cu gentuța plină. Pentru că mi-am luat câte un ulei esențial din fiecare care îmi sunt foarte dragi și am observat un lucru foarte interesant, în afara faptului, să-mi scot și facturile și ce mai am pe aici, în afara faptului că toate colegile mele au simțit mirosul fantastic cu care am venit și le-am destăinuit că este vorba despre Fosfa Complex ulei esențial, pentru că aici vremea este mai rece, mi se potrivesc altfel de mirosuri. Vorbesc despre patchouli. Aici, acum, luna aceasta, când e răcoare, se potrivește foarte, foarte bine. Vetiver, și o să vă arăt, o să încerc să vă explic cum miroase fiecare în parte. Iată, aici am geanta plină de uleiuri esențiale. Lavanda miroase foarte, foarte bine și ce mi-am mai luat și a fost fantastic. Ghimbir, acesta este Zenzero. Miroase foarte bine și se potrivește la fel acum, în sezonul acesta. Și mie îmi dă forță, putere, încredere. Iar mirosul de santal, deci de lemn, este absolut extraordinar, pentru că mie personal, pe lângă încrederea în mine, îmi dă așa și o notă de senzualitate. Eu simt că sunt atrăgătoare, nu știu cum să vă explic. Sunt zile în care simt că sunt, nu știu, nu mă văd, nu mă aud, nu exist, și zile în care simt că atunci când trec printr-un loc, parcă toate privirile sau câteva dintre ele se întorc după mine. Și foarte multe arăboaice folosesc acest truc și când vine vorba despre dualitate și atracție în cuplu. Îl folosesc atât bărbații cât și femeile. Mirosul de santal este seducător. Mirosul de patchouli este un efect foarte benefic atunci când vorbim de echilibru. Adică persoanele care sunt foarte agitate vor primi instant o notă de calm și de relaxare, iar pentru cele care sunt lipsite de energie, obosite, dacă îl aplicați dimineața, vă dă o stare fantastică și vă revigorează. Este în același timp un foarte bun cicatrizant. Eu am observat pe coșulețe, pe semne, în momentul în care îl folosesc, câteva zile deja încep cicatricile să se estompeze. Nu știu dacă ați avut până acum ulei esențial vetiver. Vă mai spun încă o dată că aceste uleiuri esențiale sunt prin presare la rece, dar sunt speciale pentru piele. Da? Deci nu se confunda cu acele uleiuri care se pun în mânărici sau se pun în cameră pentru miros frumos. E forte, e bun, este puternic și te transformă efectiv într-o femeie puternică mental, pentru că, nu știu, câteodată poate nu suntem puternice, dar e bine să fim percepute ca femei puternice, iar cel de lângă noi să n-aibă impresia că suntem niște gâsculițe așa, niște femei bune care pun masa, ridică masa, gătesc, spală, calcă. Nu, câteodată trebuie să știe fiecare locul lui și acesta dă încredere în tine și în el. Așa că acum înțelegeți de ce am renunțat la parfumurile acelea pline de chimicale și știți foarte bine că atunci când cumperi un parfum, este clar că el e format din componenți chimici, din compuși chimici care imită mirosurile naturale. Niciun parfum care miroase a lavandă, de exemplu, sau a vanilie, sau, nu știu, a trandafir, sau a ce vreți voi, nu este din trandafir presat la rece sau din lavandă presată la rece. Imaginați-vă câte tone de lavandă ar trebui pentru a face atâtea tone de parfumuri câte există într-un magazin, care multe dintre noi mergem și ne cumpărăm parfumuri. În schimb, acestea, din acest motiv, sunt apreciate, pentru că acesta este, de exemplu, lavandă presată la rece. Lavandă, 100%.